Salutare într-un nou video. Eu mă aflu deja în Budapesta, de unde iau un zbor până în Arabia Saudită, în Jeddah, iar de acolo mai am un transfer cu mașina până în Yanbu, de unde o să iau startul în Dakar 2026. Stați până la sfârșitul acestui video să vedeți cum decurg pregătirile înainte de startul Dakarului, acolo în Arabia Saudită. Am ajuns în Jeddah, este ora 7 după masă, seara, și acum mai am un transfer cu o mașină de 3 ore jumate până în Yanbu, unde o să fie și startul. Probabil o să ajung seara pe la 11-12, că ne mai oprim să mâncăm. Merg cu doi băieți din Ungaria, de aici din Jeddah. Problema e că noaptea târziu sau seara târziu o să ajung în bivouac, unde mai trebuie să îmi ridic cortul și să-mi găsesc bagajele care le-am trimis cu vaporul. Așa că o să vă prezint mâine în lumină ce și cum o să fie, să merg să-mi ridic și motocicleta și să fac toate pregătirile ce am nevoie. Este ora 12 noaptea, acum am ajuns la poarta bivouacului. Din păcate nu ne lasă să intrăm cu mașina, că nu este sticărită, este un taxiu. Și de aici trebuie să merg pe jos, îmi trag bagajul până acolo unde e cortul de Original by Motul. Cam 5 minute de mers pe jos. Bună dimineața! Aseară am ajuns în bivouac, dar n-am avut deja deschis aici la cortul de acreditare din spatele meu. Am dormit deja în cort, înăuntru, și acum dimineața a trebuit să ies înapoi cu pașaportul ca să primesc brățara de acreditare. Astea le-am primit. În acest plic este brățara care trebuie să o port și cu asta am doar acces în bivouac. Aici sunt corturile unde primim acele brățări provizorii până ce fac verificările administrative, unde o să primim brățara definitivă care va fi pe tot parcursul raliului. Acum mă duc înăuntru în bivouac și merg să scot motocicleta și să o duc acolo la cortul meu și să mă apuc de treabă să montez GPS, Eritrac și ce am de montat. Aceasta este brățara cu care am acces în bivouac și la catering și peste tot. Iar acum am venit să îmi iau motocicleta. Motocicletele au fost băgate în Barcelona în aceste suporturi. Aici este motocicleta, exact așa cum am lăsat-o în Barcelona. Să vedem dacă pornește, dacă nu s-a descărcat bateria. Fără probleme. Aici am GPS-ul.
Ce trebuie să montez pe motocicletă. Cablul de alimentare al GPS-ului a trebuit modificat și retrack-ul prin care mă urmăresc organizatorii să văd pe unde sunt în traseu. Acum am demontat astea pe motocicletă și mai târziu o să ies să testez dacă totul funcționează pe motocicletă cum trebuie. Am de demontat destul de mult aici în față la turn. Sunt foarte multe cablaje care trebuie conectate. A trebuit mai mult să desfac acum ca să schimb cablul de alimentare al GPS-ului. Iar acum montez GPS-ul acolo și după aceea retrack-ul. Am montat GPS-ul, retrack-ul și acum a trebuit să vin aici la unde am primit GPS-ul și retrack-ul ca să verifice dacă le-am montat ok și dacă funcționează înainte să ies cu motocicleta din bivouac. Adică ei trebuie să verifice dacă totul funcționează. Aici este zona de catering, cortul acesta mare, unde venim să mâncăm. Pe baza acestei brățări putem să mâncăm, se scanează. Aici în dreapta, unde stau băieții, acolo sunt paste. Paste la orice oră se poate mânca, și dimineața la 4, la 5, oricând. Cafea, ceai, acolo, iar acolo în față se merge pe baza acestei brățări. Asta e eu. Hello. Și așa se poate intra. Să vedem ce meniu avem azi. So, yes, please. Yes. Hello, Happy New Year. No, please. Potatoes, yeah. Și cam asta o să mănânc eu acum. Am și uitat că este 31 decembrie. Când am mers să iau mâncare, atunci am văzut că e seara de anul. Așa că la mulți ani. Au venit cei de la FIM. Uite aici marchează cauciucurile. Noi, cei de la Original by Motul, avem voie să folosim doar 6 cauciucuri de spate. Eu am aici 6 cauciucuri. Deja mele sunt marcate. Au ei un cod, numărul de concurs și fiecare număr 6, 5, 4 și așa. Deci doar cu astea 6 cauciucuri pe spate am voie să merg tot Dakarul. Acum pe spate eu am un cauciuc care este uzat, că înainte de start am mai ieșit să testez motocicleta și l-am pus cauciuc nou. Dar înainte de prolog o să montez un cauciuc pe roata asta. Așa că doar cu atâtea cauciucuri am voie să fac acest Dakar. În față am voie să folosesc câte cauciucuri vreau. Anul trecut și acolo doar 6 am avut voie, dar anul acesta deja s-a schimbat și în față, dacă vreau, pot să pun în fiecare zi cauciuc nou.
Acum am venit aici, am avut primul briefing azi dimineață cu David Castera, iar am venit aici la podium pentru o fotografie de grup cu concurenții de la Original by Motul și cine ne ajută din echipa Original by Motul. Mă simt bine, azi este 1 ianuarie, la mulți ani tuturor. Mai avem 2 zile până la start, pe 3 ianuarie. Azi am verificările tehnice, administrative. După masă mai ies o tură cu motocicletă, mă simt bine, abia aștept să înceapă concursul. Aici avem verificările administrative. Avem un card care s-a verificat deja în Barcelona, iar aici mai avem de făcut să trecem niște pași până la ștampila finală. 34. Ok. Aici sunt verificate licența FIM, permisul de conducere, cred că și actul motocicletei o să mi-l ceară sau dacă nu mai încolo. Trebuie să trecem prin mai multe faze din astea ca să primim ștampile și la sfârșit ștampila finală. Au mers destul de repede verificările administrative. Aici am terminat și acum trebuie să merg la verificările tehnice, să iau motocicleta, airbag, cască, camelback, să mi le verifice și motocicleta și după aceea am terminat. Și pot să zic că sunt gata de start. Acesta este un sac care îl primește fiecare concurent și dimineața hainele groase cu care mergem pe proba de legătură le punem în acesta. Acolo le punem într-un camion la startul probei speciale și după masa vor fi aduse aceste echipamente înapoi în bivouac și în următoarea dimineață iarăși aceeași treabă facem ca să nu ne fie foarte frig pe proba de legătură. Și aici se fac iarăși verificările tehnice. Au mai fost și în Barcelona, dar aici se verifică echipamentele de concurs. Anul acesta au fost niște modificări, avem un nou număr de omologare pentru căști și aici au pus ștampila că casca corespunde noilor cerințe. Camelback-ul este ok. Cartușe de rezervă am avut, așa că mergem mai departe. Mă duc să fac o plimbare prin bivouac, să vă arăt și echipele mari cum sunt organizate. Uite aici echipa Honda cu 6 motocicliști. Sper că se vede de soare. Este una dintre cele mai mari echipe la clasa moto acum. Unde vorbesc de uzina cu 6 motocicliști. Aici este echipa Passworld din Olanda. Cu echipa asta am fost eu în octombrie în Maroc. De la ei am închiriat motocicletă și echipă de asistență. Aici sunt concurenții care dorm în rulote. Aici este echipa de uzină KTM. Ei au doar 3 piloți acum. Daniel Sanders, cine a câștigat anul trecut, Luciano Benavides și Edgar Hane.
Așa că o echipă mică acum, doar cu 3 concurenți. În alți ani au venit câte 6 concurenți și ei. Au redus puțin bugetul. Echipa de uzină Honda este mult mai mare decât echipa KTM acum. Și la numărul de motocicliști, dar și la vehicule aduse, vehicule de asistență. Aici o echipă privată cu 3 mașini la fel, Toyota Hilux. Tată în mijloc, fiul în dreapta și fratele tatălui. O mașină de acest gen este 1.000.000 de euro. Una dintre cele mai scumpe mașini, dar și una dintre cele mai bune. Anul trecut această mașină a câștigat Rally-ul Dakar. Aici echipa Ford. Ei vin cu Ford Raptoruri. Clar nu seamănă cu Raptorurile cu care ne-am obișnuit noi acasă, să vedem în oraș. Mașinile nu sunt aici, au ieșit la teste, probabil. Mâine începe prologul. Păcat că nu este aici nicio mașină, dar o să vin înapoi să vă arăt mașinile. Aceasta este mașina lui Carlos Sainz. Are câteva victorii deja în Rally-ul Dakar. Și Carlos Sainz Jr. câteva victorii în Formula 1. Haideți să vă arăt și încă o echipă privată cu un camion cu un vomobil foarte fain, Mercedes, cu remorcă. Aici este camionul de asistență cu piese, încă o mașină mică cu piese. Ați văzut niciun sponsor pe mașini, nici pe camion, dar haideți să vă spun cine concurează aici. Sunt 2 mașini, este un side-by-side și o Toyota. Acolo pe Toyota scrie Mark Münstermann, dar de fapt este Mark Mateschitz. El este fiul lui Dietrich Mateschitz, fondatorul Red Bull. Concurează sub un alt nume. Iar aici este prietena sa. Ea este Victoria Swarovski, dar de fapt concurează cu numele de Victoria Flip. Nu au vrut să concureze cu numele lor, dar puteți să-i urmăriți la final ce rezultate au făcut. 3-3-2 și 2-6-7. Haideți să vă arăt și una dintre cele mai importante echipe de la Dakar, Original by Motul. Aici suntem noi, concurenții fără echipă de asistență. 27 de motocicliști, fără mecanici, doar noi. Noi aici suntem înăuntru, în fața acestor 2 camioane, și aici trebuie să ne servisăm motocicletele, să fim sub supraveghere, să vadă că nu ne ajută nimeni. El este James Hillier, merge și la
mea. Cutia mea în care am o trusă de scule, aici niște mănuși pentru ghidonul motocicletei dimineața când e frig. O trusă de scule mică, mănuși, un trepied pentru telefon și aici am jos două cutii încă cu piese și încă niște scule de care am nevoie. O cutie mică, dar dacă mai am nevoie de ceva, mai este și aici un dulap de scule. Aici putem să ne schimbăm noi cauciucurile cu Rabaconda. De aici putem să luăm uleiuri, spray de lanț, spray pentru disc de frână, lichid de frână și tot ce avem nevoie de la Motul, țin că este sponsorizat această categorie de Motul. Aici în camion avem, cum am spus, două camioane. Aici scrie fiecare concurent în care camion are roțile. Aici este numărul 34, adică în acest camion am eu lucrurile. Aici am cauciucurile față-spate pentru acest Dakar, înfoliate și pregătite de acasă. Iar acum mergem să vă arăt și cum dormim. Aici avem o cutie unde putem să ne punem telefoanele la încărcat. Aici se pun airbag-urile la încărcat. Aici este și airbag-ul meu. 34. Și corturile sunt aici instalate. Aici este cortul meu. Am afară cizmele, geaca. Și așa o să dorm eu timp de 2 săptămâni. Am găsit și echipa Dacia cu greu. Bivouacul este foarte mare și nu am știut unde sunt parcați, cu mașinile de asistență, cu corturile. Merg aici în față, unde se lucrează la mașini. Sunt 4 mașini Dacia, Nasser El Attiyah, Loeb, Moraes și Gutierrez. Așa arată Dacia Sunriders, pregătit pentru Dakar. Am greșit. Fiecare mașină are mecanicii lui, probabil 3-4 mecanici la o mașină. În spate sunt camioanele cu piese, iar în spatele camioanelor rulotele unde dorm piloții, iar mecanicii dorm acolo sus pe camioanele de asistență în corturi. Să aibă succes și sper să reușească să câștige Dakarul
sau măcar să ajungă până pe podium, că anul trecut doar până pe locul 4 au reușit să ajungă în primul an când au fost prezenți la Dakar. Acesta este al doilea an și probabil au făcut mult mai multe teste și au pregătit mai bine mașinile. Au câte două suspensii la o roată, frâne ventilate. Aici sunt puse și suspensiile de rezervă, destul de lungi, cursă mare. În fiecare zi mașinile se desfac, se uită la șurupuri, la tot ce se poate defecta și le montează înapoi. Se lucrează foarte mult la aceste mașini ca să fie pregătite pentru fiecare etapă. Am venit pentru a testa motocicleta. Aici în față avem un traseu marcat de 32 de kilometri. Este exact un traseu ca și în concurs, cu puncte GPS, cu limitări de viteză, cu o simulare exactă ca în concurs. Și putem să facem câte ture vrem azi ca să testăm motocicletele și sistemele de navigație, să vedem dacă totul funcționează. Iar eu acum o să merg câteva ture. Mă gândesc că o să merg 2-3 ture ca să văd cum merge, dacă motocicleta este ok cu setările. Și a venit și momentul startului. Sunt la startul prologului din Dakar 2026, o zi scurtă, 22 de km de probos am. Luăm startul în ordine inversă, probabil mult praf o să avem pe traseu, deja o să fie 100 de urme în fața mea. Dar aștept cu nerăbdare, o să încerc să rămân concentrat, să mă uit la navigație, să nu ratez waypoint-uri, să merg calculat și să ne vedem la finish. A fost un prolog rapid, 22 de km cu zone foarte rapide. De câteva ori m-a și avertizat sentinelul că sunt la 155-156 de km/h, știind că nu am voie să depășesc 160 de km pe oră. Mi-a plăcut, zone rapide, câteva canioane cu viraje foarte strânse, cu nisip adânc. M-am simțit foarte bine. Problema a fost că înaintea mea, la start, un băiat cu numărul 52 a avut probleme cu navigația, un băiat mai, cred că e prima dată la Dakar. Ok, a avut probleme cu navigația, i-au reparat, a întârziat startul lui și exact l-au pus înaintea mea cu 30 de secunde, deși toți concurenții mergeau din minut în minut, pe el l-au pus la jumătate de minut în fața mea. Așa că mi-a făcut și el praf, după aceea am reușit să depășesc încă doi concurenți care mi-au făcut praf. Asta m-a dezavantajat puțin și din cauza prafului nici n-am văzut bine pietrele și am și luat o piatră destul de mare și acum am văzut că mi-am și îndoit janta. Deja prima zi, 22 de kilometri și deja
am îndoit o jantă, dar bine că nu am căzut, nu am riscat foarte mult, am mers la sigur. Aștept cu nerăbdare zilele următoare. Am avut și prima zi de concurs, prima zi lungă, 305 km de probă specială și 220 de legătură. Am avut o zi destul de ok. Am luat startul de pe poziția 21 și am avut un ritm bun la început. Am încercat să îmi găsesc ritmul, să nu risc foarte mult. Am mers bine, deși am avut foarte multă piatră și foarte mult praf, că m-au depășit doi băieți din spate, cine a pornit de pe 22 și 23 și până la finish am reușit să țin această poziție, să nu mă mai depășească nimeni, așa că numai până la alimentare am mers în praf. Nu a fost o probă lungă, dar a fost o probă dificilă, datorită pietrelor care am avut pe traseu, zone de trial, unde mergeai cu a întâia, a doua, și la kilometru 285, cu vreo 20 de km înainte de finish, am și pus motocicleta jos pe niște pietre, dar nu nimic grav, eram în treapta a doua, la viteză mică am căzut. M-am simțit bine, doar că a fost și foarte cald și a trebuit să îmi dozez și energia ca să fie totul bine. Sunt mulțumit de începutul acestui concurs. Aștept ziua de mâine.